Salut băieți și fete și bine ați revenit la un nou episod de Brawl Stars, adică un joc nou pe canal, ca să zicem așa. Ignorat că sunt nou, că abia mi-am apucat. O să dau două meciuri la solo showdown, că vreau puțin mai scurt videoclipurile din meci. Eu am dat, ce nu sunt pro, trebuia să dau la solo. Aia e. Nici măcar nu mi-am ales brawler. Ce să spun? De oricum sună. Mamă, se vede linii de pe ecran. Așa e de pe ecran. Ok, hai. Chiar mă enervează. Ei nu sunt rău, nu dau plecani. Ok, meciul ăsta îl ignorăm efectiv. Check out my headshot. Hai că e cum asta. Revenim. Uitați cu ce mi-a dat acum. Am și reuat pe acolo, am jucat cu el. Dau hit, trebuie să dau la cutie bună. Trebuie să dau 3, o să o și ratez. Bii, dă-te mă! Biră! Așa, good girl. Nimic. Din 2 minute filmez. Ok. Unde suntem bănăubilor? Mă super cu voi și nu mai vă las. Am zis că încerc tot cu punct. Deci cu cine ne-a dat? Și o zis pentru o secundă. Eu prost că mă arăta mai repede. Dar ai. Ignora vocea că acum am trezit. Ai dimineața ca idee. Cică Gigi. Luz. Trebuie să te cheme. Nu știu dacă am spus bine, dar e... Mi-e somn. Am știu să lucruri la 6 pe asta. Păi nu știu dacă o să mă credeți, dar am avut un cont de 20.000 de trofei care mi le-am pierdut. Nu cred că o să mă credeți nimeni, dar... Hai pa! Nu uitați de like și subscribe, bro. Să nu prind pe unul că nu dă like și că am lăsat mai multe vizionari și că o bat. Și am zis asta.